Urmați alaiul meu! Supuși, noi te urmăm! Și cu plăcere! Hei, dar de ce-ți pălire trandafirii obrajilor? Din pricina mâhnirii. Știu că iubirea, când e adevărată, în cursul ei e într-una tulburată și foarte rare zilele senine. De pildă când o mare diferență e de naștere. O crudă suferință când cel iubit e mai prejos de tine. Când altădată iar nepotrivire de ani. Când unul din părinți nu se învoiește. Sau dacă s-a întâmplat ca doi ce se iubesc să se aleagă războiul, boala, moartea. Lumea întreagă, toți împotriva lor se conjurară, făcând norocul lor fugar să piară ca sunetul, ca umbra sau ca visul. Dar dacă aceasta e voia sorții rele, să îndurăm și noi primejdii grele. Un sfat cu minte, Hermie, ascultă. Am o mătușă cu avere multă, bogată în ani, săracă în copii. Ea stă la 7 leghi de aici și mă iubește ca pe un fiu al ei. În casa acestei vrednice femei vom merge și ne vom căsători. Acolo nu ne poate urmări urgia vreunui jude din Atena. De mă iubești, Hermia, te strecoară din casa părintească mâine seara. Da. Te aștept în crângul unde cu Helena, frumoasă ta prietenă, te aflai întâia oară la o sărbătoare a unei mândre zi de primăvară. Lysander, da. Jur pe arcul cel mai tare al lui Amor, pe agera ei săgeată cu vârful de aur, pe cea mai curată și albă porumbiță a Siterei, mâine, la miezul nopții, vin unde vrei. Te aștept, iubito. Hermia! Uite-o pe Helena! Bine ai venit, frumoasa mea, Helena. Oh, tu îmi zici frumoasă, nu mai îmi spune astfel. Tu ești pentru Demetrius frumoasă. Lucifer, ochii tăi sunt pentru el și vocea ta îi pare armonioasă ca trinul ciocârliei. Helena. Dacă boala e molipsitoare, de ce n-ar fi și vraja frumuseții? Învață-mă cum să-l privesc și spune, prin ce ascunse vrăjel știi supune, arată-mi taina frumuseții tale. El mă iubește deși fug din cale, deși mă uit la el urm. Dacă știi cum să mă uit la el, să-i plac. Deși-l gonesc și-l cert, el tot mă cere. Ai plânsul meu, nu are acea putere. Ce-ți vinovată eu dacă-i nebun? Nu, de-aș putea și eu la fel să spun. Ascultă și fii veselă, Elena. Eu și Lysander răsim Atena. Cuvintele Hermiei nu te mint. La ceasul când dorm încă cetățenii ne furișăm prin porțile Atenii. Și în poienița unde amândouă pe stratul de brândușe plin de roa ne odihneam în dimineți senine, mă va întâlni Lysandru al meu pe mine. Lysander, nu uita. De acum acată să ne lipsim privirea însetată de amor până ce noaptea vine. Așa îmi să fac, iubita Hermia. Prietene prea dragă, te las acum cu bine. Și facă cerul astfel, Demetrius al tău să-ți intre în voie. Cât poate fericirea să-i răsfețe. Nu-s mai prejos de ea în frumusețe, dar ce folos. Demetrius nu se încrede în ce știu alții, în ce Atena vede. Cât ochii Hermiei n-avea în minte, mă amăgea în potop de jurăminte. Iubirea schimbă în limpezi frumuseți tot ce-i mărunt și fără niciun preț. Ea vede nu cu ochii, ci cu dorul. De aceea Cupidon, luându-și zborul precum un orb, așa e înfățișat. Mă duc să-i spun de fuga în pădure. Că-i fuge mândra, Hermia nu o să îndure. Și mâine noapte urma o să-i cate. Îi va fi greu să mulțumească, poate. Dar chiar de mi-aș spori aleanul, voi să-l însoțesc încolo și apoi. Sunteți toți, bă? Ar fi mai bine să-i strigi după listă. Da. Acilea-s trecuți toți pe care i-am socotit destoinici să joace la reprezentația de gală în seara anunții ducelui și a ducesei. Mai întâi, cinstite Queens, cum se cheamă piesa? Da. Piesa se cheamă Preajalnica Comedie și cumplita moartea lui Piram și a Tisbei.
Pe cinstea mea, e o piesă grozavă, credeți-mă că e foarte hazlie. Acum, Queens, dragă, strigă pe actori. Ascunti, maestri, nu vă îngrămădiți. Să răspundă fiștecare când îl strig. Nick, bată-n pânzarul. Aici, spunem care rol am să-l joc și apoi vezi de altul. Da, tu bată mai să-l joci pe Piram. Cine-i Piram ăsta? Un amorez sau un tiran? No. Un amorez care se omoară foarte frumos, din dragoste. Are să fie nevoie de ceva lacrimi ca să iasă bine rolul ăsta. Voi stârni o furtună de lacrimi, voi geme cum se cade, cu toate că mai drag mi-a fi fost să joc un tiran. Sunt în stare mai bine ca oricine să fac pe Hercule. E un rol ăsta în care toate se prăvălesc și se duc de râpă. Dar stânca se prăvale, sfărâmând ce iese în cale. Răzbubuind întreagăt, ea sparge orice lacă. Ați văzut ce ton trebuie să ia Hercule sau un tiran? Am văzut, am văzut. Amorezul e mai dulce, mai plângător. Zi acum pe ceilalți confrați. Francis Flut, cârpaș de foale. Aici, aici, aici sunt. Dumneata vei juca pe Tisbea. Da. Și cine e Tisbea? Vreun cavaler rătăcitor? Nu, no, nu, no, cum ce cavaler? Tisbea e o domniță pe care Piram trebuie să o iubească. Ba nu, zaurogul, te nu mă face să joc un rol de femeie, că uite, încep să-mi dea tuleele, uite. N-are face! Ai să joci cu mască și îți vei subția glasul cât vei putea mai tare. Păi, dacă pot să pun mască, lasă-mă pe mine să joc eu rolul Tisbei. Am să-mi fac un clășor îngrozitor de subțire. Tisbea, Piram, scumpul meu, dulce Tisbea, iubita! Nu! Dumneata, ai să joci pe Piram! Și dumneata, Flut, pe Tisbea. Robin Sterling, croitorul! Aici! Dumneata, ai să joci pe mama Tisbea. Tom Snut! Da. Tu vei fi căldăran. Am înțeles, Peter Quinns, am înțeles. Tu, prietene, tu ce moță e acolo? Da. Ai să faci pe tatăl lui Piram. Eu însă-mi pe tatăl Tisbei. Snug, tâmplarul să facă pe leu. Snug! Da. E copiat rolul leului. Dacă da, dă-mi-l să-l învăț, că sunt cam greu de cap. Liniște! N-ai nevoie să-l înveți. N-ai decât să răgnești. Lăsați-mi-l mie. Vreau să joc eu rolul leului. Aș răcni în așa fel că ducele ar striga bis răcnetul. Bis răcnetul. Putem iar încep. Dacă răcniști așa de fioros, te pomenești că faci pe ducele să leșine de spaimă și ar fi destul ca să le spui pe toți. Fără doar și poate, scump maestri, dar eu pot să-mi prefac glasul așa de bine că voi răcni gingaș ca o turturea. Ca o turturea când gungurește. Voi răcni ca o privighet boare. Bătă-n, n-ai să joci alt rol decât al lui Piram. Bine. Este un om dulce la chip. Bine. Un cavaler drăguț și nu. Bine, o să-l joc. Aș putea să-l joc cu o barbă în culoarea paiului, sau cu o barbă portocalie ca bronzul, sau cu o barbă franțuzească, galbenă. Cele mai multe căpățâni franțuze și-au pierdut părul. Vei juca, deci și tu, fără barbă. Acum, scump maestri, aveți fiecare rolul vostru. Vă rog,
Vă implor! Vă poruncesc! Să-l știți până mâine seara. Ne întâlnim cu toți în Poiană la o leghe de oraș. Nostru, știți? Să nu care cumva să lipsească vreunul. Da? Nu vom lipsi. Căutați cu toții să fiți la înălțime. Auziți? Să ne întâlnim la stejarul ducelui. Cercurile ce le lasă doamna zânelor când trece? Da, Titania, cu ale sale jucunițe, care-s naltele crăițe, pe ale lor fuste aurite, tu sărești acele pete, ce-s rubinul favorit ale cincașilor fete? Da, da, da. Merg acum să strâng stropșor de rouă, să aminde orice floare, o perlă nouă, căci în curând... Ia vine, știu, ia vine, că viața mea cu alaiul ei de zâne. Și craiul meu dorește, mi se pare, să dea aci la noapte o sărbare. Ferește-ți pe stăpâna ta s-o vadă, căci Oberon e prea pornit pe sfadă. E dornic chiar de răzbunare craiul pentru acel paltolofan și drăgălaș? Da, Titania târește, da, cu alaiul capaș pe drăgălașul prunc indian. Și Oberon, stăpânuți, ar fi vrut să-l aibă printre scutierii săi? Să-l poarte la vânat prin munții văi. Iar ea, Titania, nu vrea să-l piardă. Cu flori îl încunune și le-ți piardă și zi și noapte în preajmă îi vrea să-l țină. Acu' de se întâlnesc la vreo fântână sub licărul de stele, în Dumbravă sau în Hățiș? Se apucă de gâlceavă. Sau mutra și păptura ta mă înșală, sau, dacă-mi dau eu bine socoteală, nu ești tu cel ce văd pe fete în boale și noaptea furi smântâna de pe oale? Da, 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 da. Te ascunzi ițe și încurci urzala, faci morile să umble alandala și tu... Împiedic untul să se aleagă că biata gospodină ziua întreaga sudă în zadar și unt nu iese. Strici vinurile care fierb atese. Înșel pe călător și râd ca un nebun. Pe cel ce zice Robin băiat bun, pe acela îl slujești, da, da, și da, iar da, îi aduci noroc. Așa-i că ești... Puc, puc, năzdrăvanul duhnest, împărat al nopții, ce cu poznă de bufon adesea îl fac să râdă pe Oberon, când nechezând ca iepe la trag pe armăsarul nărăvaș în prag, adesea mă fac că zmăr copt. Și când vrea să ia ulciorul să bee, eu de nasul ei manin și berea curge în veștedul ei sân. Ades, cea mai sfătoasă din bunici, când e rugată de nepoții mici să spui un bazm, mă ia drept scaunel cu trei picioare. Vrea să stea pe el? Atunci aluneci. Și ea, baba, se trezește jos pe podele, blastă, mătușește. Și toți ceilalți se țin de șale, de râs pufnesc, strănută în basmale și jură că de când sunt ei pe lume, n-au pomenit așa poznașe glume. Dar uite pe Oberon. Adio, am fugit. Să nu dea ochii cu mine. Dar uite, vine mutra mea, stăpână. Oh, dacă n-ar sări eu craiul tău. Stăpâne. Stăpână. Titania. Trufașo. Nu mă bucur că te întâlnesc aici, sub luciul lunii. Oberon, gelosul. Haide-mi zână să fugim. Basta. Jurată sunt să ocolesc pe veci tovărășii așa șternutul său. Nesocotito, te grăbești să pleci? Ce, nu mai sunt eu oare soțul tău?
atunci eu s-ar cădea să-ți fiu soția. Dar știm că părăsind împărăția tu zile întregi sub chipul lui Corin, cântat ai din fluier versuri de amor culcat pe al Filidei sânt de crin. De ce te întorci acum cu atâta zor? E pentru mândra amazoană, poate, războinica țibovnică îngânfată ce se mărită cu Tezeu și vii să aduci belșug în căsnicia lor? Mai îndrăznești, Titania, să-mi faci mustrări că sunt iubit de Hipolita? Când știm ce mult tu pe Tezeu îl placi! Păreri și născociri de om gelos! Și acum vii cu certurile tale să tulburi a noastră veselie. De aceea timpurile anului se întoarnă anapoda pe crug. Căci alba iarnă sărută roșii roze parfumate. Pe capul nins, pe tâmplele îmbrumate ale lui Crivăț, spânzuri otiare de ghiocei. Zglobia primăvară, senina vară, toamna îmbelșugată, zgârcita iarna. Își schimbă toate veșmântul. Lumea încearcă înspăimântată să le cunoască, însă nu mai poate nici după roadă, nici după culoare. Și acest noi an de zăpăcel și rele, de unde crezi că izvorăște oare? Din certurile noastre, da, din ele. Noi suntem vinovați de toate cele. Îndreaptă-le cât stă doar în putere. De ce îl jignești pe Oberon? Ce-i ceri el Titaniei? Nimic, decât să-i dea un prunc indian pe care dânsul vrea să-l facă paș de onoare al curții sale. Cât despre asta, Oberon? Nici ale împărăției zânelor comor nu-mi pot plăti pe acest copil. Maică sa eram ca și o soră. Și adesea am parfumat atmosfera inghiilor și deam cu ea culcată pe galbenul nisip al Neptun. Stam și privind adesea cum de la maluri corăbii grele se îmbarcau pe valuri, făceam mult haz de albele vintrele de vânt umflate, ce păreau că-s grele. Atunci și ea să noate începea cu pântecul rotund, făcând ca ele. Căci chiar pe atunci era și dânsa grea cu pajul meu de azi. Mm-hmm. Dar muritoare, muri, în ceasul chiar când l-a născut. De dragul ei l-am luat și l-am crescut pe acest copil. Și tot de dragul ei nu-l dau, că mi-este drag ca ochii mei. Cât stai pe aceste locuri? Știu și eu. Plec poate după nunta lui Tezeu. De vrei ca să petrecem împreună și să ne vezi cum dănțim sub lună, rămâi cu noi. De nu? Cu atât mai bine. De-mi dai băiatul, o să merg cu tine. Nu-l dau pe toată împărăția ta! Să mergem, zână? Da, dacă am mai sta, s-ar face spadă! Caută zecale! Dar nu vei părăsi această vale mai înainte de a-mi plăti ocara ce mi-ai făcut-o! Vino, dragă Puc! Aici sunt, stăpâne! Ți-aduci aminte tu de ziua când stam noi pe un promontoriu și cântând veni acea sirenă pe un delfin? Un cântec dulce și așa de lin, ca muții războinica fanfara mării, spre a asculta cum cântă fata mării. Tot atunci văzui, tu nu puteai să-l vezi, cu arcul lui pe amor zburând între pământ și lună și cum întinse arcul, văzui unde pică săgeata lui. Căzu napus pe o mică buruiană cu albe flori, dar de-a săgeți rană de-atunci a roșii. Fetele la țară îi zic navalnic sau dragoste sau purpura sau panseluța. Tu, Adu meu, ți-am arătat odată. De picuri la bărbați sau la femei, pe ochii lor închiși, când somnul îi fură, un strop din sucul fermecat al ei, se îndrăgostesc de cea din tâi făptură pe care o văd când se trezesc din somn. Aleargă dar și adă-n buruiană. Încin pământul în 30 de minute! Având această buruiană, când Titania adoarme, umezesc ploapele-i cu un strop din sucul ei. Și orice întâlnește apoi când se deșteaptă, de-ar fi un leu, un lup, un urs, un taur, un cimpanzeu sau un balaur,
îl urmărește aprinsă de iubire și până când o fac să-și vină în fire, ceea ce pot cu o altă buruiană, o vom sili să-mi dea pe pajul ei. Pace! Nu te iubesc, dă pace! Cine vine? Nevăzut cum sunt, voi sta puțin să aud cam ce au să-și spună. Demetrius! Unde sunt Sandra și Hermia cea frumoasă? Tu m-ai vestit de fuga lor aici. Eu am venit să o caut pe Hermia și zadar o caut. Căci nu o găsesc. Hai, te duc, Helena. Nu mai ține cala, te duc. Demetrius! Magnet necruțător și nu fier atragi, ci inima mai pură ca oțelul. Te dezbară de tot ce-ți dă putere să atragi și n-am să pot nici eu să te urmez. Cum? Eu te atrag, îți spun eu vorbe dulci. Nu ți-am mărturisit fără ocol că nu mi-ești dragă. Când ești atât de drag, câine de pază sunt, Demetrius. Oricât mai bate în fața ta măguduri, să poate mă o javră și cu scârba alungă-mă, dă-n mine. Dar mă lasă nevrednică cum sunt să te urmez. Uite ce, te domolește până nu mi-s din fire. Căci silă mi se face când te văd. De nu te văd, mi-e silă de viață. Of, cu minte din partea unei fete să părăsească peste noapte Atena urmând pe un tânăr care n-o iubește. Mă duc, mă ascult în feridă. Te las în voia fiarelor. Demetrius, Demetrius, ești mai hain decât o fiară. Du-te, du-te și mă lasă. Dar fabula atunci pe dos se întoarce, vulturul e gonit de porumbiță, sfioasa ciută aleargă după tigru. Elena, te temeți de mine, te fac docară chiar aici în pădure. Elena! Și în templu și în oraș și în câmp sunt vai docară și de râsul tău, rușine. Mi-ai dat iubirea să-i scăm prin grații, nu-mi bătăli să o smulgem ca bărbați. Elena, fato, lasă-mă să plec! Demetrius, stai, ascultă! Mergi, nimfă, pace. Lasă-l tu pe mine. Nu va ieși din codru până voi face ca tu să fugi de el, el după tine. Trai al pădurii! Bine ai venit, hai cui! Adus-ai floarea? Da, iată. Dă-mi-o, rogu-te încoace. Cunosc un loc ferit și singuratic, plin de mireazma cimbrului sălbatic și unde cresc crăițele înalte. Ce viorelele tremurătoare. E umbrit de rug cu întunecata floare de trandafir, mușcate și rouruscă. Stăpâne, știu, acolo e... Acolo, legănată lin de zâne, în cuibă-i parfumat. De flori. Îi place Titaniei să doarmă în nopți senine. Aici voi aștepta să o ung pe gene cu un strop din sucul ăstei buruiene. Ce-i puc? C-aș gura? Uite, ia din el un strop. Stăpâne! Cată prin poiană până ce întâlnești o mândră ateniană de care un tânăr e înamorată. Iar el cu orice preț tot vrea să scape. Când doarme, unge-l pe atenian pe pleoape. Cu buruiana aceasta fermecată. Dar să purcesc cu atâta iscusință încât... Firește, cea din tâi ființă, când s-o trezi să fie ea. Așa, îl vei cunoaște după îmbrăcămintea lui de atenian. Fă tot ce spun așa ca el de dragul ei să-și piardă mintea, pe cum ea și-o pierdut de dragul lui. Ne întâlnim aici mai înaintea cântatului. Da. Mergi, dar și ia aminte. Stăpânul meu feric, vorba ta se va împlini aici, doamna, cum spui! Dar ce aud? Da, sunt zinele. Să mă ascund. Titania e cu ele. Să aștept ascuns în umbră clipa. Acum, zâne, cântecul și ora. Și toate apoi la rostul tuturor. Și legănați-mă, domol, până ador. Cunosc
șerpi vărgați, țepoșarici. Șerpi vărgați, țepoșarici, salamandre verzi. Plecați! Doamna noastră doarme aici. Cumva s-au tulburați. Hei, privilegiatoare! Să-i cântăm încetişor. Aleluia, aleluia, domnul ușor. Firim, lim, somnul tău și-a bărnat de ceasul rău. Adormişor cu lui, lui, a lui. Hai, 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 zânelor. Aleluia, lui. Mergeți, țeseți unde vreți. A dormit. Să nu rămână în preajma ei nici o zână. Așa. Vă depărtați, pe Titania s-o lăsați. Dormi frumoasă, liu, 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 ușor, așa, cu floarea. La, lui, a lui, pleapele să ating. Lui, lui, lui. Dorme, când din somn te vei trezi, să-ndrăgești ce vei găsi, cât de prost ar fi și oricât de sălbatic și urât, tigru, pardos, bunăoară, urs, mistreț sau altă fiară, drag să spice cum îl vezi. Dorme, doarme și nu știe ce o așteaptă. Dar ce fac? Mă plictisesc până vine iarăși puc. Da, mai bine să grăbesc în poiană să privesc dansul și jocul zânelor. Ai obosit de atâta mar de drum? Și eu pierdui hernia, drept spunând. Cărarea noastră? Toate dorm acum, să poposim și noi. Aici, în pădure? Să lăsăm hernia. Până când se face ziua, sobul se refură. Alexander, dragă, fii așa cum zici. Eu mi-am ales culcușul meu aici, pe acest răzor. Tu unde-ți vei așterne? Aceste flori ne vor sluji de perne. O inimă în pace, o credință. Nu, Alexander, nu e de credință. De ții la mine să dormim răsâți. Vreau să spun iubita mea ca noastre inimi unites și că una singură lor credință. Deci lasă-mă alături să mă întind, că nu mă întind prea mult și nu te mint. Cum, Alexander, fii așa de bun, din dragoste ca și din curtenie, treci mai departe. Te ascult. E bine așa? E cam departe, dar nu mai departe decât o bună creștere desparte pe un soț de viitoarea lui soție. Așa e bine? Să mă culc aici? E bine, drag Alexander. Noapte bună. De cerul ca iubirea să n-apună decât când scumpa-ți viața va apune. Când te mai iubi, mă e, domnul. Veșmânt acum somnul.
Elisandra! Încă nu regăsesc tot, am luat și n-am găsit. De Atenian a furisit că ai cărui ochi să pot pune sucul cel vrăjit. Noapte. Dar cine doarme aici în umbrar? Cel de care-mi vorbi Oberon că n-ar iubit călosul de Atenian. Și din coace doarme dulce și nenorocită fată pe pământul lucii rece. Uite, n-a îndrăznit sărmana lângă dânsul să se culce. Deșteptule, voi trece farmecul asupra ta. Când te vei redeștepta, dragostea alunge-ți somnul de pe ochi. Hai, Buriana, hai la lucru. Te-ai trezi când eu noi mai fi aici. Deci mă duc să-mi caut stăpân. Stăpâne? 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 Pe unde rătăcești? Stăpâne! Stăpâne! Dimitrios, de ce mă urmărești? Oprește-te! Vrei să mă părăsești aici, pe întuneric? Sunt istupit. Rămâi și fă ce știi. Mă duc, mă duc să-i fac. Oh, Demetrius, stai! Demetrius! Cât sunt de istupit. Oricât îl rog, de-a surda mi-e rugarea. Să mă odihnesc și eu puțin. Ce văd? La pământ, Lysander! E mort? Nici o rană nu săresc și nici sânge. Lysander! Lysander, te trăiești! Trezește-te! Trezește-te, Lysander! Lysander! Tu, înger sfânt! Vestală! Helena! Acum toate fără veste se schimbă, se prefac! Dispar, apar. Demetrius, ce face? Unde este? Un nume al unui om ce-i demn să cadă ca un Michel străpuns de această spadă. Taci, Lysander, îl vorbește rău. Fiindcă lui Hermia ta e dragă, tu totuși ai iubirea ei întreagă. Fii mulțumit. Să fiu, zici, mulțumit? Doar Hermia te place. Nu! Mi-e sină de timpul risipit cu acea copilă. Cu Hermia? Helena! Helena, tu mi-ești dragă. Ce om ar sta la gânduri să n-aleagă o porumbiță în locul unei cioare? O minte coaptă, simțurile mele sunt azi desăvârșite. Și prin ele stăpâne pe voință. Mintea mea mă îngenunchează azi în fața ta. M-ați ursit, legi, meșteri ale firii, să fiu baljocorită cu orice preț. Vai, merit eu asemenea dispreț. Nu, Helena, de nu! Tenaț, mărturisesc, nu mă așteptam. Astfel se poartă un cavaler de neam. Helena! Se poate ca o fată părăsită de-al ei iubit să fie așa și gnită și roată în râs? Helena! Ați un alt bărbat! Helena! De acum, închin Helenei tot ce firea mea hărăzit ca daruri. Viața toată mea voi jertfi să-i cuceresc iubirea. Așteaptă-mă, Helena! Te urmez! Ajutor, Lysander! Ajutor, smulge acest șarpe îngrozitor și fie-ți milă! Oare ce-am visat? De spaimă, mare tremurtoată încă, Lysander, dragă, venea asupra mea un șarpe înfricoșat, îngrozitor și inima mi-o cuprindea. Ce spaimă, ci tu priveai surâzător, Lysander. Dar unde ești? Lysander! Nu-i nicăieri! Lysander! Cum... ai plecat, m-ai părăsit, Lysander! Dus-te, oare unde? Se poate, vai să-și calce cuvântul. Merg să-mi găsesc iubitul sau mormântul.
Suntem toți? Ha? Suntem toți? Împări? Suntem împări toți. Iată locul. Acest loc minunat pentru repetiția noastră. Luminișul va fi scena. În dosul mărăcinilor, culisele. O să repetăm piesa cum om face-o înaintea ducerii. Peter Quince! Ce e, frate? Vezi că în comedia asta lui Piram Shatisby sunt niște lucruri care n-au să fie pe placul tuturor, mă tem. Care? Și ascultați! Mai întâi că Piram ăsta vrea să tragă spada și să ucidă și asta n-are să facă plăcere doamnelor. Ce zici? Am să sperie cumplit pe cinstea mea. Păi vezi? Am putea tăia măcelul de la urmă. Nu, nici de cum. Eu zic așa. Păi, scrieți-mi un prolog în care să spunem publicului cum că nu ne priciuim nicio meteahnă lovindu-ne cu sădire și că Piram nu se ucide de-a binelea. Ce spuneți? Și că eu, Piram, nu sunt Piram. Păi, că eu sunt Batam, pânzara. Păi, mai facem astfel vreo neplăcere publicului, ce ziceți, da? Da. Nu-i rău. Să scriem un astfel de prolog și îl scriem în versuri de 8 și 6 picioare. Mai pune două să fie 8 și 8. 8? Da, doamnele, se pot speria și de leu, nu credeți? Maestrilor, gândiți-vă bine. Să aduci un leu printre femei e ceva... Pe, nu e pe lume frica mai înfricoșată ca leu viu. Nu. Să se scrie un alt prolog în care să se arate că leul nu e leu adevărat. Dar ce? Sigur că da, maestrilor, sigur că da, așa trebuie să facem. Și încă ceva, maestrilor. Cel de-l joacă să-și spună numele prin gura leului și să-i se vadă fața. Să spună, de pildă, doamnelor sau frumoase doamne, sau v-aș recomanda să nu vă speriați sau să nu tremurați. Dacă v-ați închipuit că sunt leu în carne și oase, aș muri de necaz. Sunt om, ca toți oamenii. Și aici să-și dea pe față numele, să spună respicat, sunt Snag Tâmplar. Da, așa se fac. E bine cum ai gândit. Mai sunt două lucruri grele de făcut. Mai întâi cum aduci, mă rog, luna în casă. Știți doar că Piram și Tisbea se întâlnesc noaptea pe lună. Unul din noi să intre în scenă cu ceva mărăcini și un felinar și să spună: eu desfigurez și reprezint luciul lunii. Dar mai e ceva. Ne trebuie un zid, fraților. Cum spune istoria, Piram și Tisbea vorbesc printr-o crăpătura zidului. Să aducem cogeamite zid în scenă? Maestrilor, se poate prea bine ca unul dintre noi să facă zidul. Cum să facă zidul? N-are decât să se mânjească cu molos și trincuială și să-și vesfire degetele, uite așa. Și ce-i cu asta? Cum ce-i cu asta, maestre? Nu pricepi? Păi vorbește prin deschizătura degetelor. Păi așa, ce coptiv. Încep Snag prin deschizătură și optesc Piram cu tijera. Ar fi bine să încercăm. Hai să începem. Dar ce e aici? E sindrofie? Ce nătărâi fac larma așa de aproape de lagă în crese? Ce? Teatru? Atunci să fac și eu pe spectatorul. Și chiar pe actorul, dacă am prins. Aceste flori, Tisbe, cu miresme grețoase. Grațioase. Cu miresme grațioase, care sufletul tău, Tisbea, dulce și frumos miroase. Piram!
auzi. Dar auzi! Auzi un glas acolo, ce să însemneze oare? Stai! Oprește-te o clipă, în curând voi reapare. Așa, așa, așa. Iată ce, auzi? E ceva acolo, din gură de turiști. Hai, lasă, du-te, du-te, du-te. Ce mai piram? Ia să-i râdem pe oreacă. Să-i schimb capul, o să-i placă oare într-unul de madar. Ce o fi? Ce o fi? Ce o fi? Da. Hai, ce aștepți? Lăsa nu să vadă ce zgomot auzi și se întoarce îndată. Hai, spune. Spune. O, prea strălucite piram, ca un crin de alb și pal. Și mai roșu decât roza pe cotorul triumfal. Cel mai falnic. Cel mai falnic dintre tineri. Și fidel, ca cel mai sprinden cal ce-n veci nu obosește. Vin piram! Vin piram! Vin pirame la mormântul lui Nini! No, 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 mormântul lui Ninus, omule! Și recistă trolul dintr-o dată, dintr-o bucată. Piram intră când Tisbea spune ce cal ce-n veci nu obosește. Înțelegi? Și fidel ca cel mai sprinden. Dar ce asta? Asta, vine piram cu un cap de măgar. Dacă aș fi frumos, o tizbeo, aș fi tot numai a ta. Acum vă iau la goană și la joc. Prin tufe, bălți, la vale și la deal, prin bungeci și prăpăstii și în tot locul mă-i face când un câine, când un cal, când porc, când urs fără de cap, când foc, foc, foc! Oare de ce fug ei de mine? Au pus la cale vreo șotie? Aha, înțeleg eu și retenia lor. Vor să mă facă să cred că sunt un măgar. Dar n-am să plec deloc de aici. Uite așa, mie nu mi-e frică. Mi-ar loiul negru înveșmântat, portocaliu la cioc, și sturzul meșter l-a cântat, sticletele la joc. Ce înger mă trezește dintre flori? Vrăbietele și ginteza, cristeiul cu culsur, ce bărbățel ar cuteza să-i afle vreun. Mai cântă, muritor frumos, mai cântă. Cântarea ta, auzul meu, cântă. Și ochii mi sorbiți de-a ta făptură. M-ai cucerit la cea din tâi vedere. Și inima mea dornică îmi cere să-ți jur că te iubesc peste măsură. Mi se, doamnă, la drept vorbind, mintea și dragostea nu prea fac tovărășie în ziua de astăzi. Ești înțelept pe cât ești de frumos. Nici una, nici alta, dar aș avea destul înțelepciune să pot ieși din pădure, aș fi destul de înțelept ca să mă folosesc de ea. O, nu, nu dori să pleci de lângă mine, chiar fără voia ta te voi reține. Eu sunt din altă lume, sunt din țara în care înflorește veșnic vara și uite, te iubesc. Vin cu mine. Vei fi slujit de ceata mea de sâne, ce-ți vor aduce perle din abisuri și-ți vor cânta când desfăta de visuri. Vei adormi pe așternu de flori. Veniți, păianjeniș, măzăliche, fir de muștar, moie. Ce vrea stăpâna? Purtați-vă frumos cu acest străin. Jucați sub ochii lui și faceți tumbe de stă pe loc sau vrea să se preumble. Aduceți-i smochine din pădure, căfșuni și struguri purpurii și mure.
umbriți-i ochii cu albe aripi de fluturi, ferindu-i de ale lunei reci săruturi, și fiecare fată să se închine cu toată cinstea ce-i se cuvine. Slavă ție, muritorule! Slavă! Veniți acum să-l ducem la culcare. Purtați-l lin de tot și fără larmă. Colea lângă umbrarul de verdeață. Să-l ducem la culcare, sub umbrarul de colea, lin purtat și fără larmă. Conjugau, cum dânțuiau în lumina pal a lunii. Dar unde puc? Aici sunt stăpân. Zburdalnicul meu, crainic, vin, te arată. Da. Ia să vedem acum ce ispravă ai pus în noaptea aceasta tu la cale și ce s-a petrecut acind umbravă. Stăpâne, prea frumoasa ta Titanie s-a îndrăgostit, iertați, de o dihanie. Pe când dormeam culcușul ei aici, o șleachtă de meșteșugari calici s-au adunat, vezi, Doamne, să repete o comedie ce au de gând să o joace în seara nunții ducelui Atenei. Cel mai nerod intră acintul fiș. Eu, prin prilejul și pe umeri iute, îi pun un drăgălaș cap de măgar. Ha, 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 ceilalți cum îl văzur așa, ha, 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 înspăimântați la goană. Ei țipă, eu fără răgazii fugăresc și în spaima lor îi fac să vadă în toate și pretutindeni duhuri necurate. Rostita e numele Titaniei. Ar trebui să-mi spui ce-i cu Titania. Titania, atunci din somnul ei trezită, zări și îndrăgi acest cap de măgar. E mai frumos de cum crezusem. Dar pe tânărul acela din Atena l-ai fermecat cu sucul, cum ți-am spus? Da. Pe când dormea în iarbă dus, alături de el dormea și fata. Când s-o trezi, o va vedea și... gata! Da, vine cineva! E atenianul care vine acum. Da. Să ne ascunde. Da. Să ascultă. Da. Hai, vină în frunziș. Aici. Pe ea o recunosc. Dar pe el nu. De ce mă alungi cu atâta dușmănie? Dacă l-ai ucis pe când dormea pe scumpul meu Lisander, nu-ți rămâne decât să stingi acum și viața mea. Putea el să mă lase adormită? Eu? Nu, niciodată. Tu mi l-ai răpus. Eu? Ce-i cu Lisander? Unde e? Răspunde. De l-ai ucis. Fi blestemat de-a tururii. Pe Lisander eu l-aș fi răpus? El, pe cât știu, întreg și teafăr este. E teafăr, zici? Oh, poți să-mi dai vreo veste? Și de-aș putea, mă aleg cu vreo răsplată. Cu aceea că de-acum niciodată să nu ne mai vedem și de în viață sau mort, Lisander, să-mi lipsești din față. Stai, nu pleca! Stai! S-a dus. Putere să o urmăresc? Nu am. Mai bine stau și mă odihnesc puțin. Povara suferinței e mai grea când somnul uită vama să-și o ia. Dar poate de-l aștept tot va să vină să-mi împrumute o clipă de odihnă. Puc, ce ai făcut? Puc, ai folosit greșit vrăjitul suc, schimbând prin lipsa... mea de chipzuință. Iubire adevărată, necredință. Așa ai scris, ca pentru un credincios să-și calce milioane jurământul. Mergi în hățiș mai repede ca vântul, da? Cu treierul și caută pe Helena. Da. Ta cea frumoasă fată din Atena ce plânge și se zbuciumă amar, da, de tânărul acela înșelată. Fă tot ce știi, dar adu la mine. Eu îl voi vrăji pe cel ce doarme dus. Puc, ești obosit? Ce stai? Te-ai dus? Plec. Zbor mai abitir
ca o săgeată din arcul celui mai dibac ștăta! Așa, frumosule, dorm dus. Pleoapele să-ți ating și de scântecul să-ți cânt. Floare care-ai sângerat, amor când te-a săgetat. Sucul tău pe ochi să-l pui, să-i apară draga lui, cum străluce sus în cer Venus, plină de mister. Când te vei redeștepta și la ea te vei uita, s-o implori, s-o rogi, s-o cei și să mori de dragul ei. Crai al neamului de zâne, iată pe Helena, vine! Tânărul de mine unse, sunt răpus, îi cerșește un răspuns. Să nu vorbi și stai cu minte. Taci, taci, taci. Vino, uite lângă mine, aud pași. Încă unul. Și amândoi vor peți până când vor ameți. Când se întâmplă vreun bucloc, mai bine petrece puc. Helena, Helena, oh, Helena, poți crede că batjocura se îmbracă în lacrimi? O, de ce n-asculți ce spun? Nu vezi că plânsul, glasul mi-l neacă azi când îți jur că te iubesc nebun? Din ce te ascult, te cred tot mai puțin. Știam doar că Hermie e abarținut mie. Ac, jurămintele, Lisander! Un orb a fost atunci când i-am vorbit de dragoste. Ac, acum e și mai orb. Dar, taci, Helena scumpă. Cine doarme aici? Demetrius? Dragul meu, Demetrius, aici erai. Demetrius e îndrăgostit de ea și nu de tine, pot să fie a mea. Ce atâtea vorbe? Elena, zână, nimfă și minune. Demetrius! Cu ce s-asemui ochii-ți limpezi? Spune, pe lângă ei e tulbure cristalul și buzele-ți... ce-ar rușina coralul. O, chin, o, ian! Citați odată, frate! Ac, voi râdeți și vă bateți joc de mine. Ac, v-ați înțeles, văd bine. E faptă demnă de oameni cum se cade să-și bată joc de o fată și să o facă să plângă amar doar ei ca să petreacă. Demetrius! Da, Lisander. Fii sincer. Tu iubeai pe Hermia. Ți-o dau, poți să-ți o iei. În schimb, tu lasă mie pe Helena. Ah, ticăloșii, cum îi raptă firea. Ca un pribeac ce-și vede rătăcirea și se întoarce iar la scumpa-i țară, așa mă întorc eu la Helena iară, spre a rămânea la ea de-aci înainte. Ah, nu e adevărat, Helena, minte! Lisuca! Ah, dar iată pe Hermia! Bine, mergi la ea! Lisandra! Ți-a auzit vocea, nu ochii în călăuzirea pasul, urechea mea ți-a prins, Lisander, glasul și-i mulțumesc. Dar unde ai dispărut? N-am mai rămas, fiindcă n-am mai vrut. Lisander? Lisander, totuși cred că trebuia să mai rămână. Nu-i îngăduia iubirea să rămână. Nu se poate să gândești așa. Ai amestecat în complot și ea, pricep acum. S-au vorbit toți trei să facă haz pe socoteala mea. O, Hermia, te-ai înțeles cu ei, ingrato. Asta nu-i prietenie, nu-i demn de tine. Este o infamie. Mă uluiești cu vorbați. Eu fac haz, ba, mai degrabă tu faci haz de mine. N-ai pus tu pe Lisander să se închine în fața mea ca rob unei regine. Și n-ai făcut tu pe Demetrius, ce până acum mă privea de sus, să-mi spună nimfă și să mă numească divină zână și rază cerească. Stau și te ascult tot mai nedumerit. Ah, da, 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 prefăte, prefăte, arată-te smerită, îmi râzi în spate. Ah, faceți-vă semne, hai, continuați, păpușeria, jocul e minunat, dar nu prea așa are locul, vă las. Helena, Helena, pleci! Ascultă-mă! Lisandra! Ascultă-mă, iubito! Inima, viața și sufletul meu, rămâi. Dă-mi drumul! Lisander, ce faci? Lasă-o în pace! Lăsați-mă, dă-mi drumul! Să plec, voie! Dacă rugămințele n-ajută, o voi sili! Demetrius, cu sila nu te ascultă! Helena mea, mi-ești dragă și mă jur pe viața mea, pe această viață ce ți-o dăruiesc, să dovedesc de mincinos pe oricine cutează, spune că tu nu ești dragă! Să jur că te iubesc mai mult ca el. De este așa, hai vino! Fă dovada! Sunt gata! O, ce înseamnă toate astea?
înlăturea răpaicului. Viteazul se laudă că vrea să mă atace, dar stă pe loc. O, Afarmia, pisică, dă-mi pace, oricare șerp de tine am să mă scutur. Ce mânie te-a cășunat, iubitule. Iubiți, piei, tatoriță! Glumești, firește? Nu ești tu Lisander? Nu-s Hermia eu? Frumoasă sunt și acum, precum am fost. Azi noapte mă îndrăgisești. Nu vreau să te mai văd în veci de acum. Deci nu-mi treba și nu mai face scene, că te urăsc. Și mă închin Helene. Lisander! Așadar prefăcut-o. Vierme ascunsă în floare, tu mi-ai fur norocul, vrăjitoare. Frumos de tot îți stă, nu ți-e rușine. Silește astfel tu buzele în blajine să scape vorbe aspre și amare. Ah, rușine prefăcut-o, paiață! Au! Ce, cum paiață? Pricep acum, ea-i mare, eu sunt mică. În ochii lui Lisander, eu sunt mică. Tu, prăjină lungă, tot nu-s așa micuță ca unghiile mele să n-ajungă să-ți scoată ochii. Domnilor, domnilor, scurtați, scurtați cu glumele și mă apărați. Sunt gingașă și n-am putere în brațe. Vă rog, n-o lăsați să mă hațe. Deși, pe cum vedeți, ea e mai mică. Mai mică? Iarăși? Hermia, Hermia, ai fi bună și ascultă-mă, că vezi, n-am altă vină decât doar că prin mine, prins de veste de Metius, desfuga voastră aș cineva urmărit. Din dragoste și eu pe el l-am urmărit. Și acum plec. Dacă Hermia e cumplită la mânie și foarte rea, toate că e mică. Iar mică și mai mică și tot mică. Și voi răbda să fiu hulită așa. Stai că i-arăt eu ei acum. Pitică, stârpițul în laturi. Lisander. De ca stâmperi vei plăti o scumpă. Amelins, atâta mai lipsa. Din vina ta se bat. Stai, de ce pleci? Mă tem de tine. Tu mă întreci la mâini, eu însă am picioare lungi. Încearcă dacă poți să mă ajungi. Te ajung eu, să n-ai grijă. Vezi, puc urmarea neghiobiei tale. Când nu dai greș, întotdeauna pui la cale o nouă drăcovenie. Ticălos. Mă iartă Crearul Umbrelor, dar nu de data asta chiar eu vinovatul. Mi-ai spus că îl voi cunoaște pe vâșmântul lui Datenian și l-am împins păcatul să fie altul cel vrăjit de mine. E tot un Datenian, în adevăr. Da, și apoi ne spus de bine, îmi pare să-i văd pe cei doi tineri luându-se de păr. Îi vezi acum pe amândoi rivalii, sunt gata să se încaiere. Da, da. Aleargă și acoperă în stelata boltă largă cu un pâlc de ceață grea, da. Și îndepărtează-i pe luptători unul de altul. Și ea, când glasul lui Lisander plin de ură, când strigă ca Demetrius și înjură, și poartă-i pe unul de celălalt departe până ce un somn înveninat de moarte își va așterne aripile grele pe ochii lor, silindu-i să adoarmă. Atunci tu mergi tiptil și fără alarmă și apasă încet pe-a lui Lisander geană această fermecată buruiană ce ascunde, precum știi, în ea puterea de a limpezi de năluciri vederea. Și s-o reîntoarce vesel la Atena, Hermia cu Lisander, cu Helena Demetrius și vor trăi în pace. Eu între aceea merg să văd ce face frumoasa mea regină și îi voi cere iar micuțul paș Dolofan. Apoi să-ți mulci și farmecul dușman ce apasă ochii... Titanii, da. Vezi bine... Voi izgoni hidosul monstru din a-i vedere și pacea peste tot iar la domnie. Stăpâne! Stăpâne! Da. Stăpâne! Asta cere mare zor, că-ți mei iuței nopții sparg în zare în două nori și acolo în zare al aurorii crainic, vezi, apare! Eu sunt cu favoritul aurorii prieten bun și pot ca vânătorii să vânturi văi și codri până când din ale răsăritului portaluri deschise asupra lui Neptun mișește strălucitoarea zi și poleiește cu aur galben verzile lui valuri. Oricum dă-i zor, iar eu să merg să văd frumoasa adormită. Sus și jos și sus și jos, puc îi poartă sus și jos. Bată câmpii pe câmpii, puc îi face morți de vii. Hei! Iată pe urmă. Hei! Unde ești, Demetrius, voinice? Răspunde, unde ești? Aici, amici, aici! Tu unde ești? Unde ai fugit? Am să te ajung numai decât.
Urmează-mă pe un loc mai potrivit. E mare ceața, dar te găsesc eu. Hei! Sus și jos, și sus și jos. Pucă-i poartă, sus și jos. Lisander! Lisander, bun de gură, slab la faptă! Hai, hai, lașule, vorbește! Nu-mi răspunzi? În care tufă capul ți-l ascunzi? Cel care trage spada în contra ta să ne cinstește! Ah, acolo erai! Da, iată după glasul meu de vrei să pui curajul tău la încercare! Dar ceața-i mare! Merg pe urma lui și când îl caut, ia-l de unde noi. Am rătăcit pe căi necunoscute și grele, fără să mă răzbun polos. Simt că un somn de neînvins mă fură. Aha! Michelule, de ce nu vii? Ei, așteaptă dacă ai curaj! Îți place să fugi mereu, când colo, când încoace? Lisander, poți să știi. Poți să-ți vezi de cale. Fiindcă oboseala mă doboară. Unul din noi va să moară. Hei! Hei! O noapte, ceața fără de sfârșit. Ode s-ar scurge ceasurile tale. Oh, tu somn ușor. Ce adeseori alină durerile cele mai grele. Vină și până ce lumina va să vie. Oh, fură-mă pe mine însă-mi. Mie. Dar acum nu-s decât trei. Mai lipsește una. Hei! Dar iată-o. Nici când n-am fost așa nenorocită și atât de obosită ca acum. Acum. Am să mă culc aici să dorm. Să dorm. Până se face dimineață. Dar ce ceață! Și dacă ei în spate s-or lovi, o cer, păzește-a lui Lisander viață. Dormi frumos, sănătos. Am să-ți fac eu de leacă cu acest suc miraculos. Când tresari, râde iar celui care te închinai și să-i fii în veci credincios. Căci orice tigaie își găsește capacul și orice petec sacul. Da, uite, vine frumoasa crăiasă. Vine, plutește alături de el, de celestul iubit. Cătând pe acii mirezmea dormitoare să-i placă acestui nătărău, ea cu ghirlănzi de flori impresoară stupidui cap cu tâmplele păroase. Și aceeași rouă care strălucea ca un șirac de perle orientale cândva, acum stropi întunecați ce cad pe veștejitele petale, ca niște lacrimi stoarse de rușine. Zânele înconjoară și elfii. Dar pe pajul favorit nu-l văd. Acum tăcere, Buc. S-au așezat pe tâmpul înflorit. Ia să privim. Vin pe acest scump așternu de flori. Vreau să-ți desmiert brazul tău plăcut. Și să-mi pun un drăguțul tău căpșor cu trandafir mascați, stropiți cu rouă. Și apoi odorul meu. Vreau să-ți sărut urechile frumoase. Pe cap cu un ambuie.
puțin așa, dar bine ar fi pe spate și pe ceafă de mai scârpina. Hei, venise grabă, stăpâna vă cheamă. Aici suntem, stăpâna. Aici suntem, stăpâna. Îi recunosc, sunt dânsii, domnișorii. Măzărică, da? Spune-i salutări din partea mea, da, doamnei păstare, mama Vitalii, Julicon Vrej, tatăl dumitale. Și firul de muștari aici. Amabilitatea dumitale aduce lacrimi în ochi. Uite-l și pe domnul Păinjeliș și chiar tânărul Molie. Vedeți, v-am ținut minte numele. Acum faceți bine și treceți la treabă. Scărpinați-mi spinarea. Așa. Și ceafa, așa. E bine. Așa. Dar tânărul Molie, de ce se sfiește? Ia ascultă, tinere, pune lăbuța la treabă și ajută-ți confrații la scărpinați. Așa. Nu vrei puțină muzică? O veche destul de muzicală. Zânelor, cântați, urechile fermecați. Oh, iubitul meu cel dulce, nu ți-e foame? Pe legea mea, aș mânca o mână de ovăz uscat și mi-ar fi poftă și de fân proaspăt. Fânul proaspăt. E un deliciu. Da, vă rog, lăsați-mă. Simt că mă fure. Dormi, pe când eu te împresor cu brațul. Tot astfel rousca parfumat îmbrățișează rugul de pădure. Să mor de râs, nu alta. Și iedera lingușitoare cuprinde al ulbului trunchi noduros și aspru. Cât te ador! Cum te dumnezeiesc! Să mor de râs! Hai, opriți-vă! Dorm acum amândoi! Hai, de ciudem poiană! Hai, da! Hei, Buc? Da. Aici erai? Da. Vezi ce idilă? Da. Nebunia ei, zău, fie-ți milă. Știi, parcă începe acum să-mi pară rău. Mai adineaori chiar am întâlnit-o. Parcă plutea. Coronița îi împletea. Ia uite-te la ei cum dorm alături. Știi, eu i-am cerut copilul și mi l-a dat. Da? Acum căpajul e al meu, m-aș vrea să mântui de orbirea nebunească. Dragă Puc, da, ridic această mască străină de pe titva ăstui prost. Imediat. Să creadă când s-o deștepta. Un vis a fost. Un vis în noaptea aceasta. Dar mai întâi vreau să-mi dezleg nevasta. Ochii titaniei s-ating cu fermecata buruiană. Iată. Fă-te iarăși cum erai. Vezi din nou precum vedeai. Pentru ca prin Oberon a Dianei floare castă să învingă cea nefastă roșie a lui Cupidon. Titania, trezește-te din somn, răiasa mea cea dulce. Oberon!
Ce bazacul i-am văzut în vis. Părea că mă îndrăgisem de un măgar. Acolo zace amicul tău. Privește-l. Cum s-a întâmplat aceasta? Cum se poate? Ce hâd îl văd acum ochii mei? Puc, ia-i capul, binișor. Binișor. Și un somn mai greu ca somnurile toate cuprindă aceste cinci ființe culcate. Da, stăpâne. Atenienii, ei stau bine acum pe iarbă culcați. Bine, Puc. Uite atenianul rău lângă fata care plânge. Și aici ceilalți doi. Hai, începe, nu-i vreme. De pierdut, știu, acuși, acuși. Și acum cu dumneata, măgăria ta. Când vei deschide ochii tăi de prost, să te crucești gândindu-te ce ai fost. Crai al zânelor cerești, ne-am dus. Cântă ciocârlia sus. Atunci, Puc, să ne grăbim. Da. Tu vină să ne împăcăm frumoasa mea regină. Nu știu să-mi spui cum se face. Ne-am dus. Cântă ciocârlia sus. Hai, regină, vino, vino. Dar mâine pe la nopții miez și tu și eu dănțui la rând alipese. Da, da, și vom aduce spor și bucurie în fericita lui căsătorie. Cântă ciocârlia sus. Ne-am dus. Hai, regină, hai. Și perechile ce dorm aici împreună. Tot în aceeași seară se cunună. Cântă, cântă! Vin, regina, în tăcere, după umbra care piere, să călătorim mai iute decât sfera lunei mute. Dacă vine replica, strigați-mă și răspund. Textul meu zice: pra frumosul meu Pira. Dar nu-i nimeni aici. Au plecat și m-au lăsat dormind. Știu că am dormit. Și am avut un vis nemaipomenit. Stă mintea omului în loc și nu poate să povestească asemenea vis. Ar trebui să fie omul acela măgar. Se făcea că eram... Și se făcea parcă aveam... Parcă pot să explici ce mi se părea că eram... Dar e zi de binele. Păi la miezul nopții e cununia și spectacolul nostru. Și, aoleu, să mă duc să-mi caut maestrii. Hei, maestrii, hai să ne apucăm de repetiție. Numai de numai rătășit prin pădurea asta. Ascuți hăita și concertând. Porniți-i mâcea! Că te-a pus! Noi, mândra mea creasă, Hipolita, ședeavăm pe această culme și ne vom desfăta cu armonia ecoului pătruns de lătrături. Am fost cândva eu, Hercul și Cadmus, prin codrii Cretei, la vâna de urși. Zgoneau copoi spartani. Niciodată nu mi-a fost dat să aud mai dulce tunet. N-am pomenit mai măreață larmă. Și câinii mei ce spui, Egeu? Ia spune. Stăpâne, ei sunt tot din neam spartan. Botoși, bălțați în roșu, clăpăuși. De ce? Perechile ce dorm aici împreună. Ce nimfe-s astea?
Copila mea, stăpâne, dorme aici și lângă Alexander. Iar celălalt Demetrios? Alături de Helena, copila lui Nedar. Mă uimește. Să-i văd aici pe toți patru împreună? Pe semne că au aflat de dimineață de planul nostru și au voit să fie aici de față, la vânătoarea noastră. Dar nu e asta, Egeu, ziua în care Hermia trebuia să se declare? Ba da, stăpâne. Cheamă vânătorii în sunete de corn să mi-i deștepte. Hei, sunați din corn! Iertare, doamne! Ei, bună ziua! Iertare! Sculați-vă cu toții! Vă știam rivali! Rivali neîmpăcați! Dar cum se face că ați căzut așa frumos la pace? Și cum se poate că două urs să doarmă alături fără a face uz de armă? O, duce, mintea mea buimacă încă de somn plutește între vis și viață. Dar începe a spune cum s-a întâmplat. Da. Îmi pare că mi-aduc aminte acum. Cu Hermia venisem. Planul nostru era să părăsim Atena, punându-ne la adăpost de lege. Ajunge! Duce, știi acum de ajuns. Surghiunul vor, surghiunul asupra lui. Voiau să fugă Demetriu. Stăpâne, de la fata cea frumoasă a lui Nedar aflai de planul lor. Și planul de a ne ascunde aici în pădure. Eu furios i-am urmărit. Helena, aprinsă de iubire, m-a urmat. Dar nu pot ști prin ce putere duce. Amorul ce-l simțea pentru Hermia s-a risipit și s-a topit ca spumă. Așa că pentru mine este acum Hermia amintirea unei jucării ce mă încânta pe când eram copil. Acum credința, dorul inimii, tot ce mă atrage, tot ce mă desfată, e doar Helena, prea frumoasa fata lui Nedar. Copiii mei, vom mai vorbi pe urmă de minunata întâmplare. Tu, până atunci, Egeu, te vei supune voinței mele. Vom merge acum la templu. Perechile acestea, dinpreună cu noi, vor fi unite pe vecie. Stăpâne! Și cum e dimineața înaintată, rămâie vânătoarea pe altă dată. Veniți cu toții la Atena! Trei perechi! Va fi cu atât mai mândră sărbătoarea! Să mergem! Eu parcă dorm și încă mai visez. Nu a fost aici acum, bunul duce? Și nu ne-a dat poruncă să-l urmăm? A fost și tatăl meu. Și Hipolita. Ne spuse parcă să-l urmăm la templu. Deci, nu visam. La templu. Să mergem. Să mergem. La templu. Să mergem să-l urmăm. Cușa de la templu și-or veni cu el și două perechi de cavaleri și doamne, cununați totodată. Cununați? Dar mai putem noi da reprezentația fără bată. Cum o să dăm? Ați fost acasă la el? Tot nu s-a întors, nu știi? Nu se știe nimic despre dânsul. Dacă nu vine până când se instalează toată curtea pentru spectacol, piesa nu se mai poate juca. Păi sigur că nu se poate juca, firește. Nu e în toată Atena al doilea care să-l poate juca pe Pira. De ce mai ai tura avura? El e cel mai estez dintre noi. Da, și unde mai pui că e și cel mai chipe și e un cineva? Bata, fenomenal! Ce noroc! Dar ne jucăm, înseamnă că jucăm piesa. Ce s-a întâmplat? Pe unde-i umplat? Scump maestrii, mai bine nu mă întrebați. Și cu toate astea am să vă spui. Păi spune, spune! Că duce la cinat. Vine, va veni în curând. Și totuși, Quinț, am să te pun să scrii o baladă cu visul pe care l-am visat. Ce vis?
Se va chema Visul lui Batam. Visul lui Batam? Mă gândesc să o cânt la sfârșitul piesei în fața ducelui, dacă mi-o scrii. Dar ce să-ți scriu? Ori să o cânt în momentul când Tisbea își dă duhul. Bine, dar noi ne dăm duhul așteptând să ne povestești. Uite că vinți! Și zvulția e toată curtea! Și încă nu v-ați îmbrăcat! Luca, unde mi-e Luca? Fiecare să-și dă pentru orele vinde să se primenească leul să nu-și mai roadă unghiile! Ai mâncat ceapă, ai mâncat usturoi și avem de spus lucruri frumoase, jucăm o comedie dulce. Nici o vorbă mai mult și dați-i zor! Ducele! Și prin vis, dacă auzeam o voce... Și atunci se va împlini zicala veche. Tot însuși va găsi atunci pereche. Și mai șopta ceva despre o tigaie. Da, am auzit și noi despre tigaie. Și a mai adăugat tot sacul. Și petecul și va găsi tot sacul. Și doar merge cu tare capul. Copii, ce spuneți voi, adevărat? Soțul meu, ce spun aceștia, e adevărat? Este cu adevărat ciudat. Mai mult ciudat decât adevărat. Nu am pus temei pe bazmele cu zâne niciodată. Îndrăgostiți în frenezia lor, mint mai presus de orice închipuire. Oh, dar și poetul, ochii și rătăcește scânteitori de pe pământ la ceruri. Atunci el, din alt, întruchipează lucruri pe care nici când nu le-a visat. Iar pana le dă suflet și dă nume. Poeți sunt oare și ai noștri tineri? Dar cele ce ne-au povestit de azi noapte și cele ce s-au petrecut cu ei arată că nu sunt numai închipuiri de șarte, oricând ni s-ar părea de minunate. Noroc, prieteni! Zile fericite cum le doriți! Mai fericiți o duce fiți voi! La drum, la prânz! Și n-a șternut! Îl mulțumim pentru urarea caldă! Te văd zâmbind de geu și-s bucuros. Oh. Căsătoria tinerilor noștri te bucură la fel ca și pe noi. Te-ai împăcat cu gândul? Stăpâne! Așa. Cu toții să ne așezăm. Și tu, Egeu, citește ce-ai scris acolo pe listă. Maria ta, întâi văd lupta cu centaurul cântată pe harfă de un comic din Atena. E o poveste veche și pe care i-am spus-o mai de mult miresei mele spre gloria lui Hercul, ruda mea. Revolta cetei de bacante bete care sfâșie pe cântărețul trac. E o piesă care s-a jucat când m-am întors biruitor din Teba. Acele nouă muze ce bocesc știința decedată în sărăcie. Vreo critică. Nu se prea potrivește cu veselia unei nopți de nuntă. Citește mai departe. Da, o scenă scurtă și plictisitoare a lui Piram și a prea frumoasei Tisbeia, prea tristă comedie. Trist și comic. Scurt și plictisitor. E cum s-ar zice, o gheață caldă și un omăt fierbinte. Ciudată împerechere de cuvinte. Mărturisesc, pe când se repeta, am stoarse lacrimi, însă nu de jale, ci lacrimi cum n-am mai vărsat vreodată, nici veselia cea mai zgomotoasă. Și nu erau prezenți toți actorii. Și cine sunt aceia care o joacă? Bărbați cu palma aspră care lucrează acin Atena, care de când sunt ei nu și-au muncit cu astfel de lucruri mintea și care acum, cea din tâia dată, și-au chinuit memoria să o poată juca în fața voastră astă seară. Cu atât mai mult socot că li se cade recunoștința noastră. De vor face greșeli oricât de mari și de tot felul, le voi ierta cu bucurie zelul, fără a căta să-l judec după roade. Maria sa binevoiește, dar... Prologul e gata? Spune-i să înceapă! Prologul! Te va duce-n supărare, veți ierta, așa sperăm, căci n-am vrea nici cum prin jocul nostru, cumva
ca să vă supărăm. De-am fi venit spre a vă displace, n-am fi venit de fel, ci ca să vă dăm dovadă de tot ce știm și ce putem. Acesta e și cel din urmă și întâiul scop ce avem, de a vă place ni unicul și adevăratul țel. A cam luat-o peste câmp acest strângar. Ca un armăsar nărăvaș care nu știe unde să s-oprească. În adevăr, a spus prologul întocmai cum ar cânta un copil din flaut. A scos sunete fără să cânte. Omul ăsta! Mișcă bătăm și nu mai sunt ghițar. Înclină-te. Omul ăsta e Piramus, dacă vreți cumva să știți. Și Tisbeia! De această fată prea frumoasă ce-o priviți. Omul plin de tencuială și cu far mânjit pe parte. Hai te arată. Este zidul. Omul acesta cu felinar și cu cățel și mărăcine, el reprezintă luciul lui. Căci notați aceasta bine, noaptea numai când din ceruri luna lumina de sus, se întâlneau Piram și Tisbea la mormântul lui Ninus. Fiara asta ce vedeți, leu îi place să se cheme. Într-o noapte când venise ea, Tisbeia, prea devreme, ea, fugind, lăsă să-i cadă în drum mantaua-i. Ce furios leul o mânji pe urmă cu un sângerat ai gură. Un sângerat ai gură! Tot atunci, Piram, blând la chip rozalb apare, el găsi mantaua Tisbei credincioase. Sângerată! Și pe loc înfipse vârful blestemat al spadei sale, drept în inima ei în care... Sângele fierbea de jale. Tisbea ce se oprise în umbra unor mure, scoase îndată junghierul și muri. Și acum leul, zidul, luna și amanți în umbre sticule ce-a urmat au să vă spună. Nu vine să cred că un leu vorbește. Nu-i de mirare prea mărite, vorbească și leul de vorbesc atâția măgare. Piram se apropie de zid. Noapte tristă, noapte, noapte. Vai, mă tem că a uitat să vină Tisbea la întâlnirea și-o avem. Iar tu, zidule simpatic, dulce zid frumos, mi-arată o spărtura ta prin care ochii mei pot să străbată. Hai, hai, mișcă-te, hai, te mântuiește, snaudă, hai, hai. Mulțumesc, o zid, prieten. Jupiter te aibă în pază, dar ce văd? Nu văd pe Tisbea mea iubită, ce însemnează? A furisit, ești drag de mi-a ascuns comoara mea. Blestemată, fie-ți piatra dacă mă tratei. Hai, flut, hai, flut, hai, hai, odată. Zidule, ce atât de adesea în amara clipă când mă despart de mândrul Piram, tu m-auzi cum gem plângând. Gura-mi de cireaș adesea să apleacă să-ți sărute pietrele cu tencuială și cu var și-n veci tăcute. Oh, pare că zăresc o voce. În spărtură, mă repet, să aud obrazul Tisbei. Ești Piram, nu crede ce poftești, iubito. Sunt iubitul tău fidel, Calimandru către Hero, ba chiar și mai și ca el. Am vrut să-mi spune Caleandru. Dăm prin acest zid o gură, Tisbeo, dacă mă iubești. Ai, sărut doar zidul, numai gura ta, nu? Oh, vrei să vii as la lui Ninus groapă? Care va să zică, eu m-am achitat de rol. Neavând de ce mai face, zidul lasă locul gol. Care va să zică,
Nu mai e niciun zid între cei doi vecini. E cea mai desăvârșită prostie pe care am auzit-o. Dar iată vin două nobile dobitoace, o lună și un leu. Doamnelor, a căror inimi mici se fac mai mititele când zăresc cel mai mic soare care fuge pe podele, veți sări în sus de spaimă, tremurând ca varga poate, când urătneți strașnic leul din gâtlejul lui va scoate. Deci aflați că eu sunt leul, Snag, de felul meu tâmplar, și că nu-s, Doamne ferește, leu, și nici leoaică chiar. De treabă, fiară zău. Și nu-i rău crescut. E leul cel mai puțin teleleu decât ți-am văzut preamărite, dar de cauți bărbăția, leul ăsta e vulpe curată. Plăcere să auzim, luna a intrat acum, urmează leul. Acest felinar arată luna cea încornurată. Ar trebui să poarte coarne în frunte. Nu, e luna plină. Acest felinar împățișează luna cea încornurată și cu mine dinpreună omul în lună totodată. Hai, zi mai departe, lună. Păi tot ce am zis e că felinarul acesta e luna, eu omul din lună, mărăcinele acesta e al meu și cățelușul așișderea. Poate acestea ar trebui să fie felinar, deoarece sunt în lună. Dar vine Tisbea. Ia. Minus să cei ce îngroapă. Însă unde este Piram? Bine ai răgnit, leule! Bine ai fugit, Izbeo! Bine luminezi luna! Luna strălucește cu multă bunăvoință! Bine sfârșit, leule! Dar vine Piram! Și leul s-a făcut nevăzut. Luna dulce, luna! Laudate-ți fie razele de soare! Date și lumina vie și strălucitoare, căci la ale luminii mele grațios torent de aur poți zări pe credincioasa Tisbe, scumpul tău tezaur. O să vai, nenorocie, Cezăresc aici, o cer, Cezărești ta mea privire, puico, buna ta manta, e de sânge vaie mânjită, furi crude apăreți, smulge trupe și tăieți, firul trist. Tăi mele vieți! Jalea asta la moartea unui prieten mai că te face să plângi. Mărturisesc că îmi pare foarte rău de bietul Piram. Pentru ce, natură oare, ai adus pe lume lei pentru ca un leu să-mi rupă a vieții mele floare? Ia, Tisbea, ia aceasta oare, nu fusese cea mai mândră din femei? Care a strălucit vreodată pe acest pământ sub soare. Porniți potop de jale, o lacrim la vale, tu spada mea săracă, ieși repede din teacă și vino să te împlând aici în sânul stâng. Așa, așa, așa. Mergi, lună, și te plimbă, stâmpără-te limbă. Atunci m-am dus, Și acum mori, cazi, Ce să-i cadă? Poate vreun ască a rămas singur. Ce ască? E mâna moartă. Vine, vine Tisbeia și cu bocetul ei se încheie piesa. Mi se pare că ochii ei dulci l-au zărit. Și acum să auzim jalea ei. Oare dormi tu, copilaș? Hai, deșteaptă-te. Ei, așa. Ce? Mort. Spune un cuvânt. O, Pirame, ce-ai făcut? Nu răspunzi, rămâi tăcut. Învelivă un mormânt, ochii tăi dulci și senini și sprâncenele de crini și hurița răgălașă, nasul tău ca o cireașă. Nu mai sunt, nu mai sunt. Iată inima se frânge, frânge-te și nu mai bate.
Vino, spadă sângerată, și asându-i zăpadă cu ascuțișul tău în sfârșit. Astfel tizbea fusăcară. Mor, mor, mor! Hai, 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 nu mai bateți din palme că s-a terminat. S-a mântuit. Nobile doamne și nobile domni, atât ar fi ca să vă rog să ascultați și un epilog. Nu, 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 vă rog niciun epilog. Piesa dumneavoastră n-are nevoie de apologie. Nu vă scuzați. Nu, piesa dumneavoastră e frumoasă și bine jucată. Atunci, bravo, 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 vă mulțumesc. Înălțimea voastră atunci poate un dans bergamesc jucat și cântat de comedianții noștri. Îți vrea să auziți înălțimea voastră? Vrem să auzim? Vrem, da. Ei, comedianți, începeți, vă ascultăm cu plăcere. Bravo! Prieteni, prieteni la culcare, căci mă tem că toată vremea care o veghem în noaptea aceasta, mâine o vom dormi. La revedere! Somn ușor, copii. De aici înainte, încă 15 voioase zile în șir, vom tot petrece. Suntem umbre călătoare. De-am adus vreo supărare să gândiți că ați visat tot ce vi s-a înfățișat. Și atunci s-ar vă da poveste ce în versurile acestea am istorisit-o acii, că a fost vis, veți socoti. Oameni buni, nu ne osândiți. Îngăduitor să fiți că vom drege altă dat tot ce acum am stricat. Și eu, Puc, cinstit vă spun, dacă am scăpat acum de sudălni, fluierături, voi aduce, uite jur, altceva, mult mai frumos. Și Puc, nu-i un mincinos. Tuturora, noapte bună. Dați-mi toți câte o mână și prieteni buni vom fi. Într-o altă bună zi, voi plăti cum se cuvine gândul voitor de bine.